După victoria de la Vaslui, Ștefan cel Mare știa că Mehmed al II-lea nu va renunța. Sultanul a venit în 1476 cu o armată uriașă, hotărâtă să pedepsească rezistența Moldovei. La Războieni, Ștefan a ales să lupte pe un teren strâmt, unde numărul conta mai puțin. Bătălia a fost crâncenă, iar oastea moldoveană a cedat sub presiunea copleșitoare a otomanilor. Totuși, retragerea nu a însemnat capitulare, ci începutul unei rezistențe disperate și calculate. Ștefan s-a închis apoi în cetăți, mizând pe foamete, vreme și răbdarea inamicului. Mehmed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului, a descoperit că Moldova nu putea fi îngenunchiată ușor. Campania s-a încheiat fără victoria totală dorită de sultan, iar Ștefan a supraviețuit politic. Războieni a rămas dovada că înfrângerea tactică poate ascunde o victorie strategică pe termen lung.